Vă salut pe toți! Suntem în OMV, am venit să spălăm mașinile. A spălat și Dani golfulețul. Mai am eu cu LED-ul, nu știu cum să vă arăt, mă bat cu un selfie stick pe aici. Uite, mai sunt BMW-urile acolo. Acolo. E vineri, este 11 fără 10. Ne-am trezit și noi acum vreo oră. Am apucat să dormim de pe la 5. După cum ați văzut, am dus mașinile la trailer, a durat ceva încărcarea, de la 12 până pe la 2. După aia am mai avut puțină treabă la garaj de pregătim mașinile cu care plecăm. Gen Golful 5, BMW-ul meu, BMW-ul lui Ledu. Da, mai avem o oră și puțin și trebuie să ne întâlnim cu toții. Uite mortăciunea acolo. Așteptăm plecarea aia odată că nu mai putem. Deci nu mai putem. Mamă, Doamne, și e un frig aici. Sunt, cred că 7-8 grade. Sunt cu căciulă în cap că mor de frig. Și sperăm mâine să fie soare și frumos. Ledule, mai plecăm și noi la Aradul ăla? E 11, mai zis că la 11 jumătate ești gata. N-ai nici bagajul făcut. Da, n-avem nici bagajul făcut. După ce spălăm mașinile, trebuie să mă duc acasă să-mi fac bagajul și la 12 ne întâlnim la KFC să plecăm spre Arad. Vă pup! După cum vedeți, ne-am strâns în benzinărie. Ce? Suntem ceva. Ne-am înmulțit un pic pe drum, dar e ok. Ne-am înmulțit un pic pe drum, dar e ok. E 3 dimineața. Am ajuns undeva, suntem la Căciulata. Am oprit un pic. Suntem vreo 7-8 mașini. Mai sunt înăuntru. Văm. Am ajuns și la Arad, e 7 dimineața. Cât e, mă, e 7? Că nici nu știu. Dai seama.
Ha? Mamă, e 75, aulu, ce soare e. Băi, hai acolo că merge toată lumea. Crazy, ia-și tu mașina. Haide mă, ia-o. Mamă. De ce? Bă, Nu pot să-mi exprim sentimentele și eu. da, Da, ce? cam ăsta a fost drumul până la Arad. Destul de obositor, 6 ore, cu pauze. Am plecat la 1 din KFC, am ajuns la 7. Am ajuns tot la KFC, uitați-l undeva acolo. Stăm să fumăm și noi o țigară, să ne dezmeticim un pic și o să mergem să mâncăm. Cam atât pentru astăzi. Ne auzim mâine. Pa, pa.